Astăzi explorăm un concept fascinant din lumea finanțelor, teoria stabilirii prețurilor prin arbitraj, sau mai pe scurt, APT. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că vom descoperi cum a revoluționat Steven Allen Ross înțelegerea modului în care sunt evaluate acțiunile, dincolo de riscul de piață. Pregătiți-vă să deschidem o fereastră spre o perspectivă mai realistă asupra prețurilor activelor. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Cum le apreciați? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Stephen Allen Ross a fost un economist financiar american cunoscut în special pentru crearea teoriei stabilirii prețurilor prin arbitraj, în engleză se cheamă Arbitrage Pricing Theory și se prescurtează APT. Această teorie, creată în 1976, a reprezentat o alternativă la modelul de stabilire a prețurilor activelor de capital, CAPM, oferind o perspectivă multifactorială asupra determinării rentabilității așteptate a activelor financiare. Înainte de teoria APT, modelul CAPM era dominant pentru a explica relația dintre risc și rentabilitatea așteptată. Modelul CAPM, dezvoltat de William Sharpe, Jack Trainer, John Lindner și Jean Mossin, sugera că singurul factor relevant pentru stabilirea prețului unui activ este riscul său sistematic, măsurat prin beta în raport cu piața în ansamblul său. Cu toate acestea, Ross a observat că rentabilitatea activelor este probabil influențată de mai mulți factori macroeconomici sistematici, nu doar de performanța generală a pieței. El a argumentat că investitorii raționali vor profita de orice oportunitate de arbitraj, adică obținerea unui profit fără risc și fără investiție netă, ceea ce va alinia prețurile activelor cu rentabilitățile lor așteptate în funcție de expunerea la acești factori de risc multipli. Teoria APT se bazează pe următoarele principii esențiale. Rentabilitatea activelor este influențată de mai mulți factori sistematici. APT recunoaște că rentabilitatea unui activ nu este determinată doar de riscul de piață, ci și de alți factori macroeconomici care afectează toate activele într-o anumită măsură. Acești factori pot fi inflația, producția industrială, ratele dobânzii, primele de risc, adică diferența dintre randamentul obligațiilor cu risc ridicat și cele cu risc scăzut, curba randamentelor, adică diferența dintre ratele dobânzii pe termen lung și scurt, și alți indicatori macroeconomici relevanți. Relația dintre rentabilitatea așteptată și factorii de risc este liniară. APT spune că rentabilitatea așteptată a unui activ este o funcție liniară a sensibilității sale beta la fiecare dintre acești factori sistematici. Un principiu crucial al APT este că pe o piață eficientă nu ar trebui să existe oportunități de arbitraj pe termen lung. Dacă ar exista, investitorii le-ar exploata rapid, ceea ce ar duce la realinierea prețurilor până când oportunitățile dispar. Formula de bază a teoriei APT pentru rentabilitatea așteptată a unui activ sau portofoliu este afișată pe ecran. Sunt mai multe diferențe față de modelul CAPM. APT utilizează mai mulți factori sistematici pentru a explica rentabilitatea activelor, în timp ce CAPM se bazează pe un singur factor, riscul de piață. APT nu arată care sunt factorii relevanți. Aceștia trebuie identificați prin analiză economică și statistică. CAPM identifică piața ca fiind singurul factor relevant. APT are mai puține asumții restrictive decât CAPM. De exemplu, nu necesită ca toți investitorii să aibă aceleași așteptări sau să dețină portofolii eficiente. Teoria APT a avut un impact semnificativ asupra practicii și teoriei financiare. Ea oferă un cadru mai flexibil pentru înțelegerea și modelarea rentabilității activelor, recunoscând complexitatea piețelor financiare. Teoria stabilirii prețurilor prin arbitraj a stimulat cercetarea pentru identificarea factorilor macroeconomici care influențează în mod semnificativ prețurile activelor.
Teoria poate fi utilizată pentru a construi strategii de investiții care să exploateze eventualele discrepanțe de preț cauzate de evaluări incorrecte bazate pe sensibilitatea la diferiți factori de risc. Teoria APT oferă un cadru pentru evaluarea performanței portofoliilor în raport cu expunerea lor la diferiți factori de risc sistematici. De asemenea, ajută la înțelegerea și gestionarea diferitelor surse de risc sistematic care afectează portofoliile. În ciuda avantajelor sale, teoria APT are și unele limitări. Teoria nu specifică exact care sunt factorii relevanți sau câți ar trebui incluși în model. Identificarea acestora este o sarcină dificilă și poate varia în timp. Estimarea rentabilității așteptate și a primelor de risc asociate fiecărui factor poate fi complexă și supusă erorilor. Datorită nespecificării factorilor, testarea riguroasă a teoriei APT este mai dificilă decât în cazul KAPM. Stephen Allen Ross nu s-a limitat doar la teoria APT, el a avut contribuții semnificative în diferite domenii ale finanțelor și economiei. Ross a fost unul dintre pionierii teoriei agenției care analizează conflictul de interese dintre principal, adică acționar, și agent, adică management. Ross a fost co-creator al modelului binominal de stabilire a prețurilor opțiunilor, în engleză Binominal Option Pricing Model, model fundamental pentru evaluarea opțiunilor financiare. A contribuit și la dezvoltarea modelului Cox-Ingersoll-Ross, prescurtat CIR, important pentru stabilirea prețului obligațiunilor guvernamentale și modelarea ratelor dobânzii. Ross a fost unul dintre inițiatorii conceptului fundamental de prețuire a activelor derivate în condiții de neutralitate față de risc. În concluzie, Stephen Allen Ross a fost un vizionar în domeniul finanțelor, iar teoria APT rămâne una dintre cele mai influente și utilizate teorii pentru înțelegerea relației dintre risc și rentabilitate pe piețele financiare. Deși are limitările sale, APT a îmbogățit semnificativ modul în care academicienii și practicienii analizează și gestionează riscul și rentabilitatea investițiilor. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre modelul KAPM, adică modelul de evaluare a activelor financiare.